Vă invităm astăzi să cunoașteți puținii moldoveni care și-au făcut din bicicletă un mod de viață. Printre cei demni de laudă sunt locuitorii satului Coșnița după Sari. Atenție bicicliști! Acest indicator rutier ne dă de înțeles că oricând în cale îți poate ieși un om pe două roți. Ne convingem de asta în câteva secunde. La noi așa e moda, cu biciclete. La modă e și mătușa Vera, biciclista cu cea mai vastă experiență din Coșnița. Are 79 de ani și aproape 66 dintre ei i-a petrecut pe două roți. Cum la vârsta asta vă urcați pe bicicletă? Cum e care de picior și apoi ieșea? În mai mult de jumătate de secol a schimbat vreo 5 biciclete, iar de ultima și-a legat bătrânețea. Dacă mergi pe jos, eu ador. Toată viața a lucrat la câmp, unde maipuica a crescut și 9 copii. Aliatul de nădejde a fost mereu bicicleta. Am o gor de prășut, 10 sute. Și mă duc acolo și prășut. Intrăm la magazin. M-a dus. De la casa mătușei facem câțiva pași și ne pomenim pe strada centrală din sat. Circulația pe două roți capătă amploare. Unde vă duceți cu bicicleta? Până la poștă. Dacă mă duc până la bancul ăsta, am de primit 90 de lei. De la câmp. Și bicicleta vă este de ajutor? Bicicleta. Totuși, de unde vine secretul? La noi în sat a fost uzina de conserve și tot timpul oamenii duceau cu biciclete. Așa se face că peste ani în fiecare gospodărie din Coșnița găsești cel puțin o bicicletă. E mai comod cu bicicleta, cu motor, benzină. La Coșnița, în fața fiecărei clădiri, indiferent de primărie, școală sau magazin, a fost amenajat un asemenea loc unde sătenii își pot lăsa bicicletele nestingerit și fără teama că cineva ar putea să le împrumute. Un lucru și-ar dori sătenii din Coșnița. Pe noi să ne respecte aici care sui la volan. La acest capitol, satul Coșnița e cu un pas mai aproape de Europa decât oricare altă localitate din Moldova, chiar și decât Chișinăul. În capitală, bicicleta e la coada tuturor priorităților. Tot ce s-a făcut pentru bicicliști au fost niște piste, mai bine zis o adunătură de linii galbene trasate aiurea prin oraș. Am încercat să le urmăm împreună cu Doina, o tânără studentă. Chiar sub roțile bicicletei mele începe pista pentru bicicliști, să vedem până unde duce. Peste câteva zeci de metri pista s-a sfârșit, în schimb trotuarul este deja blocat de câteva mașini parcate exact pe trotuar. Acum, respectiv, eu trebuie să înconjur cumva mașinile și să merg mai departe. Urmează aproximativ 1 kilometru fără piste și apoi, hop! Sunt ciudate aceste întreruperi, dar cred că au făcut economii de vopsea, timp și bani. Iar unele încalecă elegant chiar peste trecerile de pietoni. O adevărat capodoperă, aș zice eu. Deci zebra este destinată pietonilor, nu pentru bicicliști. Deci eu când ajung la zebră, eu trebuie să cobor de pe bicicletă și să merg alături de pietoni. După toată aventura cu pistele, primăria a încercat să-și spele rușinea și a mai desenat o linie galbenă lângă cea veche. E cam ciudată, de ce până acum a fost doar o linie, acum deja trebuie să merg printre aceste două linii și iarăși sunt pe trotuare. Ce explicație are primăria pentru acest eșec? S-a comis o greșeală de către servicii pentru anul următor și mai departe urmează a intra în proiectare. Cum ar trebui să arate de fapt niște piste normale? Să tragem cu ochiul la capitala Olandei, Amsterdam, cunoscută drept orașul bicicletelor. Numărul bicicletelor îl depășește pe cel al locuitorilor, dar și pe cel al mașinilor. 32% din călătorii sunt făcute cu bicicleta și cu 10% mai puțin cu mașina, unde mai pui că guvernul își stimulează cicliștii prin reduceri fiscale ori alte măsuri. Astfel de scheme funcționează în mai multe state europene. Bicicleta este o carte de vizită a orașelor europene. Cu cât mai puține mașini vezi, cu atât ești mai aproape de civilizație, ne confirmă și proprietarul singurei fabrici de biciclete din Moldova, fost ciclist de performanță. Это говорит не только о цивилизованности нации, это говорит, конечно, в первую очередь о культуре. В детстве все катались на велосипеде. Потом наступил момент, когда использование велосипеда считалось как подтверждение неуспешности человека. И наличие толстого живота не является подтверждением успешности. Pentru Chișinău, civilizația pare a fi luminița de la capătul unui tunel destul de lung și întunecat, având în vedere că numai numărul mașinilor înregistrate în capitală este de peste 270.000, un număr ce depășește capacitatea acestui oraș. Iar dacă mai luăm în calcul și mașinile care vin din toată țara, atunci tabloul devine de-a dreptul oribil. Drept rezultat avem un oraș tixit de transport, străzi supraaglomerate, nervi vărsați în trafic, iar în consecință o lipsă totală de siguranță pentru pasageri. Cât mai avem de învățat de la europeni în
în acest sens veți vedea mai târziu în campania Fă-ți Europa acasă.